Ba puțin pe băieți pe mine. Pic pe interval. Respect. Hai bă, încercăm săritura. Greșeală. Eu încerc, fii atent, hai. Am așa băi, nu pot să trag, băi, nu puteam să trag, de ce mă băi? Nici nu puteam să trag. De ce nu vă așteptați niciodată să... Bă, de ce niciodată nu vă așteptați, mă, să vină un oraș? Mă tingi ceva de spate până dau flash. Bă, să-mi ba pula măta de urgență. Și mie că pierde meciul ăsta și turbez. Fac curăt dacă pierde meciul ăsta. Alecule, după intri pe Sea of Thieves? Bă, nu știu. Mamă, ce quanta pică. Mamă! Auzi, băi, ce înseamnă acolo definiția unui om norocos care a mâncat foarte mult rahat. Ca să aibă noroc. Cu lingurița au mâncat dracu oricum. Ai, că cu Polonicu vrei să zici. Ăla cu MP9 nu nimerești cu mine și pe Alecu. Tăceți, lăsați să joace, hai bă, ia runda. Troful. Mă pun pământ. Bravo, mă, bine, mă, bine, mă. Un pic mai.